Da, îi dăm drumul. Dragilor, bună seara! Bine ați venit la episodul cu numărul 7 din ceea ce se vrea podcastul Educație în toate felurile. Learn from Experience este unul din principiile pe care îl predau eu la cursurile mele de project management. Sau, cum prefer eu să-i spun, învață din greșelile altora. În seara asta v-am adus un invitat care, pe lângă că învață din greșelile lui, învață din greșelile altora, vrea să și facă bani din chestia asta. Bună seara, Cătălin! Bine ai venit! Bună, bine te-am găsit. Mersi mult de tot de invitație. I love failure. De unde până unde? De tot timpul. Păi I love failure e o idee care mi-a venit de ceva timp. Am fost la o conferință într-o seară și erau niște speaker care nu erau chiar interesanți pe scenă, m-am plictisit puțin, apoi când am fost la networking am stat de vorbă cu un prieten, cu un amic și tocmai ce dăduse un faliment. Avea ceva companie de AI, nu mai știu, dar de mult. Și a dat și faliment și divorțase și m-am conectat la povestea lui, cam 15 minute am fost foarte conectat la tot ce avea de spus acolo. Și mi s-a părut foarte interesant, adică învățam din experiența lui pe partea de investitor, ce a greșit și așa mai departe, plus că era foarte entertaining fail-ul în sine, cum și-o luase, ca să zic așa. Și după cam 15 minute m-am dat seama că dacă tipul ăsta era pe scenă, toată lumea se uita la el și era la fel de conectată și de inspirată de povestea lui cum eram eu. Și cam așa s-a născut I Love Failure. Ce să nu învățăm de la alții, să ne dăm noi cu capul de toate gardurile, mai bine învățăm de la oameni care au făcut și urcă pe scenă și ne povestesc. Cât e de ușor să-ți găsești speaker? Pentru că noi venim dintr-o cultură, să-i spunem așa, a corectatului cu roșu, o cultură în care mama îți spunea mereu dacă ai luat 8, ăla cum de-a putut să ia 10, iar când luai tu 10 și îl întrebai, da uite că ăla a luat 8, îi spunea ce te compari tu cu ăla? Cum îți găsești speakerii care să fie dispuși, să fie vulnerabili și să își povestească propriile lor greșeli? Păi exact cum ai zis tu, toată lumea știm mentalitatea asta cu care am crescut și toți își doresc, mai ales high performerii din ziua de azi, care au reușit să depășească momentele respective, că majoritatea n-au depășit, își doresc foarte mult să urce pe scenă. Deci chiar e supra-cerere de oameni care vor să vină să transmită mesajul că e ok, să greșești, e ok, de la cei mai mari performeri din țara asta și nu numai. Își doresc să vină să transmită mai departe mesajul, să fie vulnerabil, să arate că e ok să greșească. Deci chiar nu că e o problemă, e invers problema. Sunt prea mulți speakeri la noi acum. Deci nu mă pun și eu pe listă, nu? Da, te rog, hai, e loc. Nu, de ce? Uite că o chestie care mi-a atras atenția la tine și am considerat că ești un invitat potrivit este că și eu acum ani în urmă am participat la ceea ce se chema pe vremurile respective Arena Leilor. Am dat-o de gardă acolo într-un mare stil, dar în același timp a fost o lecție pe care a trebuit să o învăț, să fiu atent la detalii. Soția mea săraca de ani de zile se chinuie să-mi spună, băi, fii mai atent la detalii, lasă că faci tu 80-90% din muncă, dar alea 10% sunt cele care fac diferența. Știu că și tu ai avut o experiență similară de curând. Cu Imperiul Leilor, da. Acum e mai nou. Am fost de 2 ori și m-au chemat și a 3-a oară. Deja eram de-al casei, ca să zic așa. Ați persistat? Da, am fost cu o aplicație BookUps. A fost exact în pandemie și atunci am închis-o. Era ceva întâlniri în jurul unei cărți. Mi se părea că tot timpul socializarea mi se pare foarte importantă pentru crearea de conexiuni și cumva dacă citeai aceeași carte, un fel de book club, dar social. Adică era un fel de Tinder cu cărți, așa a fost numit în presă, că te duceai, dar lumea nu citise cartea, dar veneau doar atrași de carte. Erau îmbrăcați toți bine, se bea la meeting-uri. Clar n-a funcționat ideea respectivă, dar am piciuit-o la Imperiul Leilor și apoi am piciuit I Love Failure și apoi cu Voxa m-au chemat, dar nu m-am mai dus, că acolo era depășit momentul, nu avem nevoie de investiție. Păi hai să le luăm pe rând. Bucapul de ce n-a mers? În primul rând nu era chiar monetizabil sistemul respectiv, adică nu prea aveai cum să faci bani, evenimentele fiind foarte mici. Era mai mult ce îmi doream eu să existe în lumea asta. Vreau să mă duc în Barcelona, să pun o carte pe masă, să cunosc lume de acolo, să intru direct în discuție. Și dacă pleci de la un subiect comun, mi se părea că e relatable, doar că nu era un model bun de business, ca să zic așa. Și apoi a venit oricum pandemia și a închis tot. Adică, nu mai aveai cine cum să te întâlnești cu oamenii. Nu. Și am încercat să pivotăm în ceva ca Goodreads, am transformat aplicația în ceva de genul ăla, dar nu a funcționat. Și O lecție pe care ai învățat-o de la BookUps. de la BookUps.
Păi, sunt multe lecții. Multe le-am învățat pe partea de colaborare cu developerii. De exemplu, când am creat aplicația. Faptul că am lucrat la BookUps și am creat aplicația BookUps mi-a fost foarte ușor, pe urmă la Voxa, să aplic tot ce am învățat despre cum se construiește aplicația respectivă, o aplicație legată de cărți cel puțin. Și am folosit toate informațiile de acolo în următoarea aplicație. Deci, cam așa. Dar în mare management de oameni și mai ales cu developerii, asta a fost ceva ce am învățat și tot învăț. Adică cu developerii foarte greu să colaborezi. Nu e greu, că eu ca manager de proiect lucrez foarte mult cu ei, sunt doar diferiți. Sunt diferiți pentru că ei au o minte mult mai analitică. Tu ca business om, sau om de business să-i spunem mai bine, ești orientat pe rezultat. Ei sunt foarte mult orientați pe conținut și atunci când tu îi schimbi lui conținutul pentru că pe tine te interesează rezultatul lor, le dai un pic lumea peste cap. Da? Dar ne adaptăm și noi și ei. Spunem de I Love Failure la Arena Leilor. Da, ce s-a întâmplat acolo? Da, nu a fost cel mai bună prezentarea mea în mare, adică ce am greșit eu, de exemplu, la pitch, iau cu pitch-ul, nu lăsăm la o parte că nu eram pregătit să pitch acolo, era faptul că l-am învățat pe de rost. L-am învățat pe de rost că știam că dacă intri nu mai poți să repeți și mă concentram efectiv să rețin cuvintele pe care trebuie să le spun și n-a fost. Adică s-a văzut clar oribil pitch-ul meu. Dar, din nou, nu era... Eu le-am pitch-uit atunci și conferința, doar că eu le-am zis și de alte modele, alte lucruri, am complicat puțin lucrurile și nu era destul de simplu și de clar pentru ei, oricum n-ar fi investit în I Love Failure, adică... De unde să știi că doamna Bătlan, de exemplu, și-a făcut propria conferință anul trecut, cred, aia cu Chapters. Da. Și a ieșit destul de bine conferința, a fost soția mea prezentă acolo și chiar a fost foarte mișto conferința. A fost un eveniment tot de networking, tot pe partea de a aduce oameni, dar strict pe partea de fashion design, ce e expertă doamna Bătlan în area ei de lucru. Dar experiența în sine de a te duce în fața unor oameni să ceri, cum este? Ce să zic, mă duc tot timpul la investitori, adică deja m-am obișnuit, dar e foarte faină experiență, că mie personal îmi place, dacă știi despre ce e vorba. Și eu când intru în discuție sunt relaxat, adică am tot vorbit cu investitori de foarte mult timp și sunt ok cu întrebările lor, înțeleg exact perspectiva de business, înțeleg toate perspectivele, că te iau și pe cea emoțională, te iau și pe toate părțile posibile să vadă dacă ești un antreprenor complet, ca să zic așa, și mie îmi place, e foarte interesant când ajungi la debate-uri. Da, eu te-am întrebat cum ți s-a părut experiența, pentru că mie, personal, cel mai greu lucru îl găsesc să ceri. Să ceri bani, să-ți ceri drepturile, cumva să te poziționezi vulnerabil în fața unor oameni de care depinde, hai să nu zic soarta, că ar fi mult prea mult, dar depinde viitorul tău, cel puțin viitorul imediat. Da, aici chiar astăzi mă gândeam, ideea e că era puțin prematur atunci. Era puțin prematur să ajungi, doar că atunci a apărut oportunitatea și te gândești la valoarea de PR, că apar la ProTV și te vede lumea, chiar dacă pitch-ul nu este pregătit 100%, dar eu personal acum aș face, aș cere bani, pentru că investitorii și-au schimbat puțin strategiile și toți investitorii, mai ales în perioada asta, înainte era growth over profit, acum e profit over growth. Adică dacă you figure it out și știi exact de unde și cum o să funcționeze, are sens să te duci. Dacă te duci și ești în faza incipientă în care chiar habar nu ai, ești stadiul mult prea prematur pentru pitch, nu m-aș duce. Adică prima dată trebuie să ți-o rezolvi tu pe bootstrap, că vorba aia trebuie să găsești o modalitate din care poate să funcționeze business-ul respectiv și când e destul de clar, ei vin și îți spun paie pe foc și se duce. Doar dacă te duci prematur e puțin pierdere de timp, decât dacă vrei valoarea de PR și să îți faci reclamă, să încerci ceva. Da, am sesizat și eu o chestie de asta, inclusiv mă uit la Shark's Den, cred că se cheamă aia din Australia, și da. Dragon's Den e cea din UK și într-adevăr toți vor chestia în care tu vii cu un business care să fie validat. Validat nu înseamnă neapărat să aibă 15 ani vechime, dar un an, doi, prin care ai făcut un revenue, ai avut niște încasări și abia pe urmă vin ei să vadă că cumva le-a scăzut apetitul de risc în care ai o idee, ai un produs, dar doar pe foaie, gata, venim, dăm cu banii. Care asta de antreprenoriat, de unde ai pornit-o? Adică te-ai trezit într-o dimineață și ai zis, bă, eu nu mă mai duc să muncesc pentru alții.
Nu, la mine de mic încercam. Chiar din liceu vindeam lucruri, adică asta făceam. Vindeam calculatoare de la colegi, la alți colegi și încercam cumva tot timpul să mă descurc singur, nu știu de ce. Vreau să fac un business, nu prea interesa, sincer, educația tradițională, că mi se părea că mă pregătește de un job. Și eu vreau să învăț să vând. Vreau să învăț să mă interacționez cu problemele cât mai repede. Că știam că am multe de învățat, eram și într-o zonă în care nu chiar business-ul nu era pe primul loc. Așa și... La ce te referi într-o zonă în care nu era Păi în business? Timișoara nu chiar se agită lumea cu business, adică sunt mai relaxați așa, nici mai pe stai că vedem noi mai încolo dacă se poate, dacă... Și nu era, adică, nu știu, în București, oricum în orașe mai mari, lumea puțin intră mult mai repede, nu știu, într-o relație de business și așa mai departe, destul mai mare. Deschiderea, mai ales că e și mai mare traficul. Da. Mare de mic, cam aia e. Și am lucrat doar ca să pot să susțin cumva antreprenoriatul. Dar cam asta era. Adică intram și învățam skill-uri de care am nevoie, cum ar fi UX design și alte innovation, nu știu ce. Le învățam doar ca să, în primul rând, să mă ajute pe mine la dezvoltare de produs, că tot timpul m-a plăcut tech-ul și am făcut produse tech. Dar vreau să învăț skill-urile respective și dacă tot le aveam, puteam să și lucrez, mai lucram puțin, dar am picat de vreo 3-4 ori să lucrez efectiv pentru altcineva. În rest, numai companiile mele, tot încercam să... Ok. Păi și balanța asta de reward versus stabilitate, cum arată la tine? Pentru că, ok, ai spus că școala te pregătește pentru un job. Fair enough, că e modelul francez al Revoluției Industriale, avem nevoie de lucrători obedienți care să lucreze 8 ore la la banda de producție. Dar în același timp un job îți dă stabilitate, adică dacă îți dorești sau ești stilul de om care să vrea stabilitate, predictibilitate, joburile sunt pentru tine. Dar pe de altă parte sunt și antreprenorii care trăiesc de pe o zi pe alta, ca să-i spunem așa. Cum arată la tine balanța asta? Rău, adică inclinată pe minus. Da, am ajuns și homeless, adică mă duc foarte departe. Homeless în sensul că lucram din cor la proiectele mele, dar nu decât să lucrez. Eu, de exemplu, personal, eram dispus să lucrez din cor din Vama Veche la startup-ul meu, ce vreau eu să fac și să n-am mâncare, să n-am nimic, decât să lucrez într-o companie în București la ceva ce nu vreau să fac. Cam asta e risk-reward-ul la mine. Mi-asumam chestia respectivă și știam că atâta eram dispus să merg de departe. Cu cât ești pentru mine life-work balance sau nu știu, chestia asta n-a fost niciodată. Eram pe extreme. Ori. Deci cam așa sunt eu, nu știu ce să zic. Nu toată lumea... Câți ani ai, dacă îmi permiți să te întreb? 43, da. Și prima companie care a ieșit cât de cât ok a fost la 40. Deci... Nu e rău. Nu e rău. Da. Ai învățat failure-ul 40 de ani, e tot bine. Cam așa, da. Te întreb pentru că, uite, de exemplu, eu plecând de acasă, valorile care mi-au fost insuflate au fost ia-ți mamă o casă, ia-ți mamă o mașină. Adică la 25 de ani asta aveam, credit pe următorii 30 și mașină, că asta. Bineînțeles, atunci a urmat o perioadă în care am dat, să-i spunem așa, nu neapărat în depresie, dar într-o chestie de genul eu ce fac cu viața mea, că eu mi-am cam bifat obiectivele la care speram. Erau bifate toate? Da. Dacă asta mi s-a spus acasă, ia-ți mamă casă, mașină și la locul tău, eu lucram la o multinațională, la Oracle, pe vremurile. Așa, salariul era over the roof. Da. Eu nu ascultam de părinți. Mă duceam tot timpul în direcția mea, cam mai e diferență. Efectiv, nu vreau să... Vedeam, auzeam ce zic, dar nu mi se părea că mi se potrivește. Și atunci ignoram. Nu ieși afară, ieșeam pe geam. Nu foaia făceam. Adică cam așa am fost tot timpul, nu știu de ce. N-am nicio idee. Doar o singură chestie știam așa în adâncul meu, că dacă nu... Deci oamenii ăștia care îmi dau sfaturi să mă ghidează într-o direcție sau alta, că-s părinți, că-s profesori, că sunt prieteni, anturaj, nu trăiesc viața mea pentru mine. Eu știam asta. Și atunci trebuia cumva să-mi dezvolt eu simțul ăla de, mă bazez pe mine, că e bine, că e rău, cumva trebuie să fie de la mine. Nu puteam să ascult. Și de la școală, la fel. Am simțit că mă duce într-o direcție care nu-mi place, am renunțat. Dom'le, nu-mi place. Ce înseamnă că ai renunțat la școală? Eram la telecomunicații, la Politehnică și, nu știu, era un seminar de diodă sau ceva, un diodă, tranzistor, ceva prin pereți. Și am simțit efectiv cum mi se apasă așa informația în cap. Deci nu vreau informația aia, n-aveam ce să fac cu dioda și cu tranzistorul, n-am nicio...
Și știam că nu o să o folosesc. Și simțeam cumva că mă apasă așa. Și am ieșit afară, am vomitat la baie și am zis, bă, eu nu mai calc pe aici. Deci eu încerc să învăț ce vreau să învăț, când vreau să învăț web design și alte chestii, pe cont propriu și văd de aici ce se întâmplă, dar nu mai călcat pe la școală. Mai ziceam la părinți că la școală ca să mai primesc și eu ceva, dar n-am mai călcat pe acolo. Cam asta a fost. Da, într-adevăr, e un gest curajos pentru că, pe de o parte, într-adevăr, sistemul educațional are niște lacune pe care le observi, dar în același timp, uite-te și tu că piața angajatorilor, să spunem așa, este destul de conservatoare. Pardon. Și cumva favorizează oamenii cu diplomă, pentru că orice companie are nevoie de predictibilitate. Nu spun că sunt defavorizați cei care sunt pe self-learn, dar cumva trebuie să-ți asumi o cale în care zici, ok, renunți la educația tradițională, dar trebuie să pui extra work. Adică Exact, nu mai stai, lasă că diploma mă va ajuta. Nu, trebuie să muncești tu mult mai mult. Cum ai spus tu, ok, vreau UX design, mă apuc, rup YouTube-ul, rup Reddit-ul și alte surse de informații. Ai spus că ai pornit pe calea asta antreprenoriatului de mic. Care au fost business-urile mari, să spunem așa, că de vândut o pereche de blugi? Da, am văzut și aia. Am văzut și blugi, de nu-i problemă. Tot ce a fost în regie în perioada studenției mele rămâne în regie, ca să spunem așa. Da, rămâne acolo. Sărim peste. E mare cu calculatoare eram la început. Vindeam piese, calculatoare, importam din Ungaria și am creat o firmă destul de măricică, care a dat faliment. În ce ani? Mă știu, aveam eu vreo 27 de ani când s-a terminat tot, deci între 20 și 27 de ani am crescut firma asta, nu știu, 5 ani, nu știu, cam acolo, dar nu știu exact să zic. Când a apărut EMAG-ul, în zona aia s-au dus toate firmele de calculatoare, deci... Apoi am făcut un marketplace, un e-commerce de ăsta, am încercat să fac un EMAG, Y-Mall, sau nu știu cum se numește, cred că mai și există, dacă vrea cineva să nu cumpere. Am făcut asta, aplicația BookUps, Voxa, I Love Failure, acum și altele mai mici, adică firmă de development, firmă de design și chestii de-astea de servicii am tot avut. Și astea funcționează și acum sau cumva ți-ai făcut exit-ul din ele? Nu. Mici exituri. La unul break-even, la majoritatea am pierdut bani, adică nu e nimic notabil în afară de ultimele două companii. Nu. Am înțeles. Ce se întâmplă la failure? Financiar sau... Nu. Ai bilanțul, balanța? Da, omul, scoate-mă. Nu, te întreb ca format. Adică e o conferință la care vin pe scenă oameni. Da. Și vin și povestesc despre eșecuri sau oricum despre experiențele lor personale și ce au învățat din ele. Și toată ideea aici e să fie noi chiar ne gândim să fie cele mai inspiraționale povești din lume. În primul rând că sunt povești foarte frumoase, adică frumoase pe partea negativă. Dar ideea e să fie cele mai inspiraționale povești și cele mai frumoase și inspiraționale povești din lume. Vrem să fie la Elofelia și cumva un fel de competiție la TED global. Cam asta e viziunea mea. Când spui din lume, te bănuiesc că plănuiești să o extinzi în afara României. Da, clar. Ok. Cum ajunge un business să meargă în afară? Pentru că unul din lucrurile pe care eu le simt că nu merg în țara asta este faptul că foarte puține firme ies în afară. Stăm cu toții și ne batem între granițe, ca să spunem așa, dar de ieșit în afară foarte puține ies. Adică avem pe MAG, dar el a fost deja cumpărat de mult timp de nu știu ce fond de investiție. Nu Bitdefender, cum îl cheamă pe antivirusul ăla românesc care a ieșit? Bitdefender-ul da. care a ieșit într-adevăr în afară și lucrează bine și mai e unicornul care... UiPath și mai sunt câteva... Sunt câteva, adică le finger counting, ca să spunem așa, din potențialul pe care îl avem. Cum ieșim în afară? Nu știu, la mine tot timpul a fost asta, adică și la Voxa vreau să ies în Ungaria chiar anul ăsta, dacă mai rămâneam în operațional, dar fiecare din nou, cu riscul. La Elofeli este mult mai simplu decât la orice altă companie, pentru că pentru noi să ieșim în afara țării înseamnă niște licențe care imediat le faci, să avem niște guideline-uri de franciză și e destul de ușor să implementezi chestia asta, ușor dacă lumea dorește produsul în sine sau oricum ce ai tu. Și pare să fie o cerere destul de măricică pe partea asta de evenimente, că lumea, TEDx a tot fost și acum este un loc în piață pentru așa ceva în care cei care au deja comunitatea TEDx
Aceia speakeri mari care sunt profesioniști vin și la Hello Failure și povestesc de failurile lor cele mai mari și lecțiile învățate și pare să le placă foarte mult. E tracțiune destul de mare și atunci noi trebuia să dovedim și anul ăsta o să dovedim că poate să fie o conferință de 2 zile. Dacă noi reușim acum la opera să, nu știu, vedem și noi, nici nu știm cum să fie 2 zile, n-am mai făcut decât de o seară. Dacă iese, atunci, și nu văd de ce n-are ieșit, dar vedem pe urmă. Nu dacă iese, când o să iasă. Când o să iasă, așa, ar trebui să valideze conceptul. Și dacă se validează conceptul, noi vrem să fie, deși TED are conferința mamă undeva, nu știu, în New York, sau avea acum mutat-o altundeva, au sediu principal, unde vin toți cei care își doresc licențe, vin la conferința principală și fac TEDx-uri peste tot în lume. Și tot așa aș vrea să fiu eu, numai hub-ul să fie în România, ca să nu mai... Practic veniți să-i luați clienții lui Brand Minds. Acum e loc, el face vara, noi facem toamna, nu e... Mergem din una în alta. Mergem, da, dar nu cred că e o competiție, e cu TED, e la nivel global, eu aș vrea să fie, cel puțin. Brand Minds nu s-a extins parcă worldwide, el rămâne să fie destul de în România, nu? Nici nu știu. Nu, cred că are ceva intenții de Dubai sau Nu, știu, dar la ora actuală, nu e decât în România. Antol, sunt Dubai, nu mai știu cum. Adică la ora actuală sunt doar în România. Din câte știu, da. Am urmărit așa, n-am fost sincer la niciun eveniment, l-am chemat pe Avi la noi ca speaker, dar n-a venit încă, dar îmi place ce face, adică să adune atâta lume, să aduci toate personalitățile alea pe scenă, e destul de interesant. Mie mi-a plăcut ideea și anul ăsta am reușit să ajungem și noi în ideea în care oamenii a căror cărți le citești și nu doar una, două, pe majoritatea pe care le au și ajung cu greu la noi, e plăcut să-i vezi pe scenă, chiar dacă de multe ori s-ar putea mesajul să cam fie același din cărți. Exact. Dar, da, mie mi-a plăcut. La asta ne gândeam și noi, de exemplu, și eu vreau anul viitor să aduc niște speaker destul de măricei, doar că vor veni să vorbească despre ei, nu vorbesc despre carte, adică vorbesc la Hello Failure, adică trebuie să dea o poveste personală, dacă vin. Și atunci povestea va fi diferită de cartea pe care au scris-o și, în general, cam așa e. Mă întrebau dacă crezi că se termină asta cu fail-urile, dar nu cred. Adică eu anul ăsta am câteva care le pot povesti. Adică din alea destul de nasoale, care aș putea să le zic pe scenă cu insight-uri sănătoase. Dă-mi un exemplu. Fă-l aici în premieră. Nu. E legat de Hello Failure. Adică am trecut prin multe etape destul de grele ca să ajungem aici și am avut niște fail-uri și cu echipa inițială și cu alte probleme pe care le-am avut. Acum hai să te încurajez, îți dau eu un... Sunt prea devreme. Îți dau eu un fail cel mai mare al meu până acum. Anul ăsta? Nu e de anul ăsta, că anul ăsta am fost pregătit pentru el, adică s-a întâmplat din nou, dar am fost pregătit și nu m-am mai durut atât de tare. Acum 5 ani, 5, 6, 7 ani, cam așa, lucrăm la o companie. Cumva mi-am stabilit o siguranță așa la compania respectivă, cam la fiecare 6 luni, un an am avut măriri de salariu, până când un eveniment, o serie de evenimente s-a întâmplat și am fost dat afară. Zic, ok, nu stau unde nu sunt binevenit, n-am stat să ne certăm, să ne apucăm de legislația muncii, nu știu ce. Și m-am dus acasă. Acasă, noi tocmai investisem cu soția în casă. În martie am terminat de plătit avansul, am cumpărat casa. Bineînțeles, ca orice cuplu nou, cumpărăm de toate în casă. Mama arată super. În august am luat ultimii bani. Deci noi nu mai aveam bani doar să trăim 30 de zile matematic. Și m-am trezit într-o situație în care, ok, lăsând la o parte șocul financiar, că am zis, ok, m-am descurcat până acum, aveam pe ce pune mâna, ca să spun așa, în spate, dar m-am trezit într-o zonă în care zic, ok, până acum am fost bun, acum nu sunt bun și ce m-a lovit cel mai tare e că n-aveam nimic de făcut. Adică eu până în acel moment trăisem strict pe proiectele de la muncă și veneam la muncă acasă, mă ocupam de ale casei și a fost o chestie mega dureroasă. Plus că la pachet a mai venit în același moment a fost schimbat din poziție un director financiar care era la 50 și plus de ani și eu am plecat din firmă, dar el a rămas și l-am întrebat, zic, ok, de ce rămâi? Adică, ok, nu ești binevenit, de ce să forțăm niște interacțiuni, nu? Și mi-a zis o chestie de genul că la cât de adânc e băgat, copiii erau prin afară la studii, nu știu ce, el nu-și permite să plece și nu știu cum. Și eram la modul,
imaginea mea în 30 de ani de acum încolo. Și din momentul respectiv am zis, ok, eu nu mă mai angajez la nimeni, indiferent cât de dureros e. Ok, colaborez pe proiecte, stau un an, doi, trei, că e proiectul mai lung, nu am nicio problemă. Dar în același timp îmi păstrez proiectele mele, să spun așa, sau parteneriatele mele și ăla a fost unul din momentele în care efectiv, așa ca o glumiță cât de sărac eram, copilul ne duceam la grădiniță privată și eu o duceam pe fiica mea cu bicicleta lui socru meu la grădiniță, că aveam o singură mașină, soția pleca la muncă și eu mă duceam cu o bicicletă, cu o Ucraina de aia, cu pedale. Ai trecut prin vremuri, nu? Da. Și a fost mega fucked up în primul rând. Mie mi s-a părut, zic, și eu acum ce fac? Că dacă nu mă apucam, nu aveam nimic în plan pe parte personală și ăla a fost unul dintre chestiile mega dureroase. Și am zis, ok, never again. Da, asta e, eu de mic tot așa eram. Vreau independența aia de un sistem pe care nu poți să-l controlezi. De-aia antreprenorii toți vor independență. Adică cumva să-ți controlezi destinul, o simți că nu poți să tot înveți, se schimbă lucrurile, tu nu ai, tot te uiți la șefi care nu ți se pare că duc barca în direcția în care trebuie, ți se pare, la toți antreprenorii se pare că sunt mai inteligenți ca șefii lor și așa mai departe. Adică nu respecti oamenii cu care eu am colaborat în firmele respective, un nume, dar nu le respecti direcția și viziunea pe care o au și știi că poți să faci mai bine sau ai putea să faci altfel lucrurile. Și de-aia zic că antreprenorii cam asta fac în mare. Da, dar în același timp au, să-i spunem așa, calitățile lor în care, uite, de exemplu, business-urile pe măsură ce cresc, o să vezi că au nevoie de predictibilitate, au nevoie de a mai merge și cu barca, să-i spunem așa, în direcția care nu ar fi neapărat de creștere, pentru că gradul de risc ar fi mult prea mare. Adică am văzut companii în care se pune problema, știu ce au de făcut, dar riscul, dacă nu iese, e atât de mare încât preferă să... Da, dar nu știu, în ziua de azi și ai exemple, BlackBerry și o grămadă de firme din astea mari, adică coloși, care n-au mai inovat, au rămas în safe zone și Și în ziua de azi mai inovația și riscul, apetitul și la companiile mari este din ce în ce mai mare. Adică pe lângă că investesc și cumpără startup-uri, încearcă ei să devină startup-uri din nou. Adică să se riște, pentru că evoluează într-un ritm foarte alert tot, de la economie, la tehnologie, la tot. Deci nu mai ai zona aia de confort care era până acum. Toată lumea încearcă, ori achiziționează companii care reușesc puțin și se duc ei și încearcă direcția respectivă, ori ei efectiv încearcă in-house să schimbe lucrurile, Da, și acum vin să te întreb eu, cum faci să miști lucrurile într-o zonă de risc mare când tu în ultimii 10 ani ai avut numai oameni care au mers pe tradițional, să-i spunem? Da, păi e un challenge pentru toți, dar ai văzut și băncile, adică și băncile inovează de numai, adică își creează departamente de inovație, se chinuie, intră în cripto, intră în toate zonele posibile și explorează toate oportunitățile, tocmai ca să încearcă să prevină, adică să prindă un val care urmează să vină. Și e greu, angajații și oamenii mari în companiile mari nu vor să rock the boat, aia e clar. Adică nimeni nu vrea să schimbe nimica, nimeni nu vrea să-și asume nimica și vina se dă de sus în jos. Cine a greșit, el de acolo. Și asta e o problemă mare, că nimeni nu vrea să facă nimic, chiar dacă au idei și majoritatea oamenilor care au de-a face cu clienții, care sunt în primul rând, ea pot să inoveze și pot să vină cu tot felul de idei bune pentru companie, preferă să nu le spună și... Da, nu le spun pentru că, uite, o chestie pe care am întâlnit-o eu, eram într-o ședință destul de mare, un CEO a venit cu o idee destul de bizară, să-i spunem așa. Eu eram angajat consultant acolo, mi-am dat cu părerea, toți ceilalți au înlemnit, efectiv. Adică eu mi-am dat cu părerea în contra lui și restul au înlemnit și m-a întrebat, păi de ce să-i zici asta? Păi, eu n-am miza voastră, adică pe mine dacă mă dă afară, dar nu puteam să stau să mă uit la el, cum spune, o inepție, doar de dragul de el e CEO. Dar în același timp, uite, de exemplu, ce propovădui eu la cursurile mele, partea de continuous improvement, care exact cum spui tu, fă-ți tu companie o suggestion box, un idea box, fă-ți o procedură în care să inovezi constant cu chestii micuțe, că de-aia există și efectul compus, adică, ok, nu trebuie să fie neapărat doar dobândă la dobândă, dar sunt și în companii se aplică la fel,
fac azi o mică schimbare, mâine o altă mică schimbare, nu trebuie să mă gândesc că restructurez toată compania de mâine. Da, noi vom avea acum chiar la conferința asta Hello Fail Hello Upper, avem un panel discussion care chiar este pentru conferința de anul 2024, se numește Innovation Panel și acolo vor veni CEO de companii mari din România și internaționale și vor vorbi exact de chestia asta de pedeapsa greșelii în companiile lor și cum lași lumea să inoveze, pentru că dacă tot ce contează este cum reacționezi la greșeli. Dacă ai manageri care se agită și dă lumea afară și așa mai departe și se știe că nu sunt trăinuiți în, nu știu, arta asta a inovației și a fail-ului în general, nu reacționează bine la feedback-ul negativ, din păcate toată compania aia e pe riscul de a dispărea. Adică dacă toată lumea bagă sub preș greșelile și nu le raportează, încet o să vezi că și din ce în ce mai repede se întâmplă asta, compania în sine se duce. Da, eu văd asta apropo cum se spune, în munca mea de zi cu zi ca manager de proiect în care nu-și pontează oamenii orele pe proiect și le zic, băi, nu e că vă vreau eu să țin cont, că din punctul meu de vedere poți să stai la cafea, dar zi-mi cât ai muncit ca să văd dacă estimările mele inițiale se pupă cu ce ai lucrat tu. Nu că noi nu pontăm overtime-ul. Păi și cum vrei să știu eu că de fapt, nu știu, când ți-am zis să faci cafea în loc de 30 de minute cât am estimat eu, ți-a luat 2 ore. De unde să știu eu greșeala asta a mea? Că zic, nu vă face nimeni nimic. Dar nu, tot nu fac. Adică cumva, cred că e o chestie care se extinde mai mult și la cultura noastră, de a ascunde sau de a nu fi tu cel... Să nu dea vina pe tine, da. Da. Să nu pice pe tine și toată lumea cumva dă în stânga, în dreapta și asta e cea mai mare problemă în companie acum, că vorba ta, numai yes man, tu te duci și toată lumea, da, totul e bine, numai graficele toate sunt în direcția de sus, pe când toate lucrurile nasoale din care ai putea să înveți și să evoluezi, atâta timp când nu reacționezi ca un nebun la greșelile respective, că sunt greșeli probabil umane sau greșeli de sistem sau orice greșeli ar fi, și poți să ai o discuție normală despre chestiile respective, să vezi cum le îmbunătățești și să rămână o relație, dar, nu știu, totul e egocentric acolo, toată lumea se pare că își pierde puterea dacă cineva nu știu, are o voce care e mai jos ca el, ca ierarhic vorbind, și ierarhiile astea de top-down sunt foarte periculoase când oamenii își protejează ego-urile sau ce își protejează acolo, pentru că simte pe oricine care vine cu ceva, cu o amenințare la poziția lui. Dacă asta nu simte și se vine de sus în jos directiva, bă, e ok, adică puteți să ziceți, hai să vedem, hai să lăsăm toate jucăriile astea de rol și, adică sunt rolurile, dar hai să relaxăm puțin conversațiile, șansele să dispară compania aia sunt foarte mari. Deci vorbesc să n-au cum să inoveze, pentru că cei de sus sunt atenți la investitori, la investiții și la direcții globale, la trenduri și pot să vină cu niște idei bune, dar tot ce poate să iasă și tot ce se inovează vine de jos, de oamenii care lucrează cu oameni, cu clienți și așa mai departe. De acolo trebuie neapărat să vină la suprafață să îmbunătățești produsele și nu poți să faci asta cu manageri care nu știu să reacționeze la greșeli și nu poți să... Adică își atrag numai yes men și oameni care sunt în direcția lor ca să nu se simtă amenințați. Deci acolo e un pericol enorm. Da. Asta este într-adevăr o chestie de pus în balanță, pentru că eu mă gândesc foarte mult la modul în care îmi educ eu copiii. Și, de exemplu, atât timp cât nu își pun viața strict în pericol, eu cam îi las să facă ce vor. Pentru că am sesizat că, dacă fac eu în locul lor orice chestie, de la a-și turna apa în pahar, el nu va învăța să o facă și va trebui eu să o fac pentru el mult timp de acum încolo. Da. Asta, apropo de delegarea rolurilor în companie, ok, de ce să fac eu, găsesc pe altcineva să o facă. Și al doilea, nu învață decât din propriile lor greșeli. De asta chiar râdeam cu nevastă mea ca o glumiță așa, nu trebuie să o aplice nimeni, cu copiii care ar trebui să poarte cască pe bicicletă sunt primii care n-ar trebui să poarte cască pe bicicletă. Da. Pentru că dacă tu îl protejezi ca părinții și el o să capete curaj știind că e safe. Nu, mergi tu fără cască și ai să vezi când te rănești fără cotiere, fără ăsta, ai să mergi mai încet, să nu mai fii tu atât de Gheorghe Viteazu, ca să-i spunem așa. Dar uite că companiile uită treaba asta. Adică sunt la modul tu taci, tu fă cum vrei. Eu pe de o parte înțeleg că, din nou, vorbim de predictibilitate, că dacă toată lumea s-ar apuca să inoveze
Și să ai o părere când eu îi spun du-te și toarnă beton, el să spună, dar dacă facem noi asta, băi, nu prea e locul tău să... Da, Adică, e un loc în care faci un workshop, să faci ceva în care da, se discută. înainte de a Da, lua normal. decizia, da, vii și îți spui părerea, dar când eu te-am trimis să faci, trebuie să faci. Da, execuția nu se discută, e clar. Adică dacă e ceva de executat, nu intră în discuție. E clar, nu știu, responsabilitățile fiind clar definite, nu e o problemă asta și despre asta e vorba. E vorba cum reacționezi, dacă facem tot ce am zis că facem. În moment ce s-a stabilit, se execută. Adică nu există aia ca problemă la nicio companie mare. Doar problema e cum reacționezi când sistemul pe care voi l-ați gândit nu funcționează cum ar trebui să funcționeze și cum îmbunătățești. Dar, din nou, partea de execuție nici nu se pune, nici nu intră în discuție să nu execute cineva. Stai că m-am gândit eu că e mai bine așa, că toată lumea o să tragă în direcția lor. Adică, da, parcă aș vrea o pauză de 5 zile, parcă aș vrea ajungem la discuții, dar nu. Infinite, da. Ai evitat răspunsul la întrebarea anterioară. Ia, ce întrebare, Ce greșeli ai făcut în ultimul timp? Dă-mi una. Sau hai să o reformulez ca să nu fie prea de curând. Care a fost cea mai mare greșeală a ta? Măi, ce să zic, greșeală, mă gândesc asta cu Voxa pe final. Dar bine, n-am greșit nimic acolo, doar cea mai mare greșeală care am făcut-o, de exemplu, la Voxa, era, cel mai bun exemplu, n-am negociat chiar bine de la început acționariatul în companie și am stat în continuare cu un om care nu credeam că... Adică vedeam că, știi, dacă se mișcă ca un șarpe și arată ca un șarpe, cam e șarpe, deci cam mai e. Și cam dau, asta e o greșeală pe care o fac continuu, tot dau, zic, las, poate nu e chiar așa. Dar nu, când încep să vezi că lucrurile nu funcționează, ar cam trebui să tai orice relație. Dar nu vorbesc numai de acționariat, vorbesc și cu colegi, de exemplu, din echipă care vedeai clar, adică vedeam că nu sunt ce trebuie și nu putea decât spre negativ să meargă de acolo. Adică n-avea cum să meargă spre pozitiv sau spre direcția în care eu vreau să merg și sufăr de problema asta. Efectiv, îi las mai mult decât trebuie, dar nu înțeleg de ce, că numai se accentuează. Deci numai mai rău poate să fie de acolo încolo. Vreo dorință de asta a ta de a fi... Da, a fi tu iertat, de a fi tu păsuit, de a fi tu... să ți se acorde ție încredere mai multă. Da, dar ideea e că deci nu funcționează. Deci clar nu funcționează. Dacă vezi că cineva nu se potrivește pe un rol sau tu nu te înțelegi cu cineva foarte bine sau orice s-ar întâmpla și ai ajuns, ar trebui să acționezi atunci. Nu are rost să mai insiști. Adică... Uite, de dragul discuției, o să te contrazic. Când ultimul meu client mare, am stat 3 ani de zile în poziția respectivă și șeful meu direct era un tip care efectiv mă scotea din toate mințile. Deci nu mergea relația aia noastră. Eu făceam bine ce făceam, el făcea bine ce făceam, dar el era de a face farmacie, ca să zic așa. Băi, ceea ce în managementul proiectelor, farmacia are rolul ei când avem timp, când avem resurse, când avem condițiile propice, ca să-i spunem așa. Dar când îți arde casa, nu stai să te întrebi unde e șurubelnița. Hai să stingem focul respectiv. Ei, el lucra pe un alt tipar diferit de-a meu. Adică pentru el, ca să înțelegi așa, operația a fost un succes, pacientul a murit. Pe când eu nu respect procedurile în ideea de hai să salvăm pacientul. Și mie mai mor pacienți, dar măcar știu că mi-am dat... Și pe urmă mi-am dat seama, cumva, 2 ani de zile lucrând cu el în continuu, mi-am dat seama că de fapt problema e la mine. Nici de cum la el. El este un om pe care, din momentul ăla, mi-am dat seama că am atât de multe de învățat de la el și l-am privit shiftat, ca să zic așa, încât mi-am dat seama că, băi, chiar sunt multe chestii de învățat de la el. Adică și a face farmacie te ajută foarte mult pe tine. Adică, din nou, ceea ce spuneam la începutul podcastului, atenția la detalii, adică degeaba îți livrezi eu 90% bun dacă cele 10% nu sunt și ele acolo la pachet. Și din momentul în care mi-am schimbat eu perspectiva, bineînțeles cu ajutorul soției, că fără ea eu nu funcționez la capacitate maximă, mi-am dat seama că chiar omul ăla avea foarte multe... Nu, de ca să mai zic și eu aici, să mai adaug, mai pun peste. Ideea, de exemplu, îți dau caz concret, era un tip, ca să văd că intri în detalii, era un tip, de exemplu, care era foarte bun la ce face.
și probabil aveam multe de învățat. Dar era un nesimțit în mare, înțelegi? Eu nu pot să lucrez cu oameni de ăștia. Ce înseamnă nesimțit? Hai să-i dăm o definiție. Nu știu cum să zic, care restul echipei toți nu pot să colaboreze cu el. Adică e din ăla care știe tot, să facă foarte bine, dar nu e o persoană cu care poți colabora. Adică el își face treaba foarte bine, dar e foarte arogant și nesimțit când vine vorba de orice altă interacțiune cu altcineva din echipă, care e foarte nasol, mai ales într-un startup la început. Chiar dacă tu îți faci treaba foarte bine, individualismul ăsta și faptul că tu nu știu, nu te integrezi cât de cât cu noi sau nu vrei să intri în... Eu nu mai pun accent pe el acum. Deci cei care sunt foarte, foarte buni la ce fac și sunt self-sufficient, ok, man, fă-ți freelance, du-te la altă. Din asta, dacă intri într-o echipă și încercăm să facem ceva împreună aici, îți undermine-ul e și CEO, adică nu, el e, eu știu, eu fac, care nu e ok, adică nu te ajută la absolut nimic. Și de multe ori am greșit, că m-am dus după ăștia, că am zis, bă, ok, hai că omul știu, am mai făcut chestia asta, decât să iau pe cineva să mă la cineva care are soft skills, dar nu e așa de bun și așa mai departe, dar acum n-aș mai face așa. Acum aș lua pe cineva cu soft skills care e mediu, față de unul care este foarte bun și foarte arogant și îmi strică toată relația cu echipa. Deci cam asta ar fi. Da. În secunda 2, când mi-am dat seama că e așa, ar trebui, indiferent de ce facem proiect, și asta aș face acum sigur, vorbim, uite banii, te-am pupat, asta este, nu mai ai ce să mai calci pe aici. Da, ține foarte mult de ce vrei să realizezi. Nu există, nu? Eu nu mai vreau să lucrez cu oamenii ăia. Adică îmi permit, acum pot să zic, îmi permit să nu mai am de face cu oameni din ăștia. E foarte simplu și o consuma foarte mult timp, energie și mie personal, mi-era greu să construiesc un produs, să mai și, nu știu, se numesc high maintenance oamenii ăștia, să am grijă de ăștia. Adică nu, orice valoare tu aduce tu acolo, poți să mai aduc altcineva. Adică e vorba de programare, până la urmă, nu e vorba de nimic altceva, care aduci la masă și sunt foarte mulți, foarte buni, care sunt și cât de cât ok. Nu și-au luat o razna, nu vor deveni zei, nu tot ce faci cu semnătură, linia mea de cod îi semnez că am scris-o eu, din ăștia n-are niciun rost. Adică sunt foarte... Înțeleg că te supraevaluezi, doar că într-un context de startup nu funcționează. Da, poate într-o corporație. Foarte mult și de valorile tale, că practic tu ai spus foarte bine, în momentul în care ai o echipă, coeziunea echipei e, hai să spunem, mai importantă decât skill-urile individuale ale fiecăruia, că degeaba îmi faci tu, nu știu, întorci betonul foarte bine dacă zidarii după aia n-au cum să lucreze cu tine să termine casa, că noi la final casă vrem să facem. Nu, dar e vorba și de atmosfera de acolo, adică atmosfera dintr-un startup sau din orice companie depinde de fiecare om în parte, adică dacă într-una se simt oamenii nasol, adică pe ce ne chinuim toți, adică mai ales la startup-uri salariile nu sunt foarte mari la început, avem un gol, avem, nu știu, tragem toți într-o direcție, să mai fii, nu știu, și un manager, și un programator, și un designer care sunt foarte aroganți și strică ziua, fără, așa, gratis, adică gratuit, fără niciun motiv, adică n-are niciun sens, nu face niciun sens. Adică mă chinui să fiu ok și am mult mai multe responsabilități decât ei ca CEO, mă duc cu investitorii, mă duc cu toate capitolele, te dau în judecată, faci una, faci alta și tot vii și ești calm și relaxat și discuți cu ei frumos. Eu cred că cineva care face doar chestia respectivă, tot ce trebuie să facă e să, vorbește tu frumos cu lumea, că nu ești... Adică nu-i... soft skills pentru mine au urcat mult, deși valorile. Da. Deci dacă văd că nu mă înțeleg, te zic, dacă se deteriorează, da, poate am ceva de învățat, dar nu vreau să învăț programare. Eu vreau să învăț să fac business-uri și nu mă interesează skill-urile lui personale, să mi le dea mie sau așa mai departe. Dacă e ceva ce tu aspiri și ai vrea să înveți de la el, poate tolerezi mai mult până îți extragi informația, dar până la urmă tot trebuie să tai relația aia, că e toxică, e simplu. Da. Eu, prin natura muncii mele, ca zic așa, manager de proiect, eu trebuie să mă mulez pe fiecare, că asta e o problemă pe care o am, că chiar îi spuneam unui prieten, zic, într-o zi mă duc la birou și discut cu oameni cărora trebuie să stau să le urlu ordine, ca să zic așa, și al doua trebuie să, în aceeași după amiază trebuie să mă duc să vorbesc frumos cu băieții, că sunt de la development și ei sunt niște garofițe și iar ne-au schimbat nu știu ce cerință și zic, da, păi ăsta e business-ul. Vai, dar de ce? Zic, ok, hai, să vă ia tata de mână, să vă plimbați. Nu, dar în același timp e o chestie care mi se întâmplă și în viața reală, că și copiii mei, am 3 copii, fetele le-am învățat să meargă pe bicicletă. Una a învățat într-un fel, cu cealaltă total diferit și mi-am schimbat stilul și chiar îi zic nevastă mea, zic, bă, eu la un moment dat cred că să devin labil psihic, adică corul meu a dispărut, trebuie să mă mulez după ăștia, să-i învăț pe fiecare cum vrea, sau nu cum vrea, cum poate învăța fiecare, știi?
Da, așa e. Doar că, numai ca să dau un exemplu, de exemplu la startup, efectiv, eu am aici și un punct de pornire și aici așa trebuie să ajungem. Acum, n-am ce să fac decât să merg cu toți în direcția aia, ca o bărcuță din asta. Acum, că toți trebuie să vină după tine, nu se poate să nu. Și când ai grijă și de toate aspectele problemei, mare trebuie să vină ei după tine, nu poți să te duci tu după ei, că te duce, mă nenecăm acolo, mă duc după ăla, ajung în barcă. Că dacă te după developer, vrea nu știu ce ultimul cod, dacă te duci după designer, vrea ultimele tool-uri, vrea să fie designer nu știu cum. Toată lumea overthink, overdo, dar în mare noi trebuie să ajungem. Hai cu bărcuța până la prima insulă, hai să... Și da, te molezi așa, doar că gratuitățile astea de soft skills mi se par foarte importante și lipsite. Adică nu pierzi nimic, adică ești la fel de bun, doar că ego-ul lor e foarte legat de ce fac, nu știu care e problema acolo, dar overall nu Nu e știu de mămica când erau copii. Da, posibil și pe aia, da. Asta în general se întâmplă, adică nu le-a dat cineva atenție când trebuia. Că... Eu știu să vorbesc cu ei și știu să mă descurc și așa mai departe, dar zic că în dinamică că m-am descurcat, adică nu știu, tot timpul mă descurc, doar că dinamica în sine în echipă ar funcționa mult mai bine. Păi și cum îi învățăm pe oamenii ăștia? Cum îți înveți oamenii să evolueze în partea asta de soft skills? Păi, nefiind copiii mei, eu pot să-i dau afară. Adică tu nu poți. Nu, dar zic, n-aș intra în orice educație în zona asta. Adică dacă simt ei că vor, da, e ca, nu poți să te duci la cineva să spui trebuie să se lase de fumat, că te dragi. Nu, deci dacă vine el, la un moment dat simte că are o problemă, se vede că nu e acceptat sau lumea nu... Toată lumea crede că dacă are skill-urile astea tehnice, ce-o fi contabilitate, ce-o fi development, ce-o fi design sau ce-o fi, și lumea se bazează pe ei, good enough ca să treci peste toate resturile de soft skills și nu e așa. Adică încet își dau seama. Dacă nu își dau seama, o să meargă în continuare așa. Da, și eu am chestia asta. Întotdeauna îi las pe oameni să vină să-mi ceară. Și de asta îi și încurajez pe foarte mult și zic, bă, du-te și cere. Du-te și cere și atunci revenim la chestia asta. Eu îi ajut doar cât de greu le este să ceară, pentru că conștientizarea, ok, n-am soft skills, nu sunt foarte bun la partea de detalii, cum sunt eu, de exemplu. Te ajută să porți responsabilitatea îmbunătățirii tale, că dacă vine șeful și ți-ai zis la un curs, te duci, stai acolo cu mâinile în sân, te uiți pe pereți și de fapt tu nu înveți nimic, că ai fost trimis. Și atunci cumva să înțeleg că startup-urile în general cam caută oameni să se muleze pe ei și cum ești, ăla te vrem. Nu ne punem problema de a crește în timp sau de a te educa într-un anumit fel? Acum la mine cel puțin e simplu. Eu mă duc adică vorbim la început despre ce e vorba, spui exact care sunt așteptările și ce faci, apoi discutăm la ceva timp. Dar nu intru în detalii, adică absolut autonomie pe ce faci acolo, nu intru până nu avem discuția despre ce s-a întâmplat, nu intru la micromanagement de niciun fel, nici măcar de soft skills. Avem niște discuții, după o anumită perioadă, dacă totul e bine, mergem mai departe, dacă nu, renunți acolo. Deci cumva merg un fel pe bucăți acum, asta fac. Dar nu intru, adică dacă vede ceva și place la alții din jur sau la mine sau la... Nu știu, poate îi place proiectul, începe să se schimbe el, dacă se schimbă. Dacă nu, renunți efectiv. Dacă simți că nu e tolerabilă atitudinea față de valoarea pe care o aduce, că acolo despre asta e vorba, și ai altă opțiune, dar acum nu mai contează pentru mine. Deci și dacă n-am altă opțiune, rămân fără bucata respectivă. Cam așa aș face, atât ați de pornit. Păi și atunci, ca să încheiem cu un cerc glorios, cum îi facem pe oameni să înțeleagă când greșesc și mai ales să se îndrăgostească de greșelile lor? Păi, vin la evenimente, nu știu, vin la evenimente, se uită în oglindă. Te întreb pentru că, uite, ai dat exemplul tipului ăsta mai dificil. Da. Îl așteptăm să-și vadă greșeala, eu spunem noi. N-ai ce să spui acolo. Nu, aia nu o să se întâmple niciodată cel puțin în cazul respectiv, dar nu, sunt anumite persoane care așa sunt. Adică tot timpul vor fi oameni în jurul lor care cât de cât îi tolerează, dar mai mult de atâta nu poate să se întâmple. Poate nici nu vor mai mult de atâta, care și asta e o posibilitate. Dar tu depinde ce vrei să faci. Dacă eu am altă direcție și altă filozofie și altă viziune de cultură organizațională în care nu încap astfel de oameni,
Mie mi se pare personal că oamenii care vorbesc liber și relaxat despre tot ce se întâmplă în firmă, fără să simtă că e judecat într-un fel sau altul, compania aia înflorește. Cum e pe Ilo Failure, așa ceva n-am văzut în viața mea, cât de repede evoluează și cât de ușor e să vorbești și cât de repede se duce la total alt nivel. Cum intră un factor din ăsta inhibator în ecuație, cum îți strică tot. Deci, efectiv, se ofilez toată lumea începe să fie protectiv, să-și apere bucata, să nu mai nimic la comun și foarte, foarte nasol acolo pentru organizație în sine, nu neapărat. Că individual poate tu mai ești mai ok, că tu ești tot timpul safe, dar e greu, eu n-aș insista. Mă feresc efectiv de astfel de persoane pe cât posibil. Dacă am interacțiuni, încerc să termin cât mai repede treaba, dar să intru eu să educ fără să fie cerut sfatul, fără să-ți ceară cineva sfatul, n-aș da în viața mea sfat la cineva, pentru că nu... Tot pe tine te înjură, adică dacă tu te duci să spui la cineva, hei, vezi că faci puțin cam aiurea chestiile astea, păi vine direct pe mine, dă vina pe mine, despre ce vorbim aici? E problema ta, nu Problema a mea. ta, ce vii la mine să-mi spui, dacă el nu identifică ca problemă, de ce a rezolvat ceva ce pe tine te deranjează? Ok. Dacă ar fi retrospectiv să te uiți la o greșeală pe care ai făcut-o și n-ai mai vrea să o faci, ar fi vreuna? Ar fi multe. Toate n-aș fi vrut să le fi făcut, dar am învățat din ele, dar... da, sunt multe, cum să nu, care n-aș fi vrut să le fac. Adică... Te întreb pentru că dacă nu le-ai fi făcut, n-ai fi fost astăzi cine ești tu? Adevărat și aia, da, dar zic, dacă aș putea să nu o fi făcut, normal că n-aș fi făcut-o, doar că cu gândirea de atunci, în contextul respectiv, era imposibil să nu fac. Adică asta, de exemplu, e o filozofie care la mine funcționează foarte bine și dacă e ceva cu care vreau să las pe cineva e asta, eu nu dau vina pe mine, deloc. Deci orice se întâmplă, nu dau vina pe mine. Orice s-ar întâmpla. Și aici e un controversă, da. Dar sunt responsabil de absolut orice. Sau nu știu, hai că explic puțin. Ideea e că ca să dai vina, eu să dau vina pe mine sau tu să dai vina pe mine de ceva ce s-a întâmplat în trecut, înseamnă că îmi spui că eu puteam, cu capacitatea mea mentală de atunci, cu circunstanțele respective, să iau altă decizie decât am luat-o. Eu nu cred că puteam. Eu cred că așa atât am putut în situația respectivă, asta a fost. Tu îmi spui de altă persoană. Deci eu de acum, după ce a trecut toată povestea, nu sunt același cu persoana respectivă și oricum nu mai puteam să fac atunci. Deci nu cred că... Și atunci nu se devine de absolut nimic din trecut, dar sunt responsabil. Adică de aici ușa responsabilitatea e despre viitor, nu e despre trecut. Tu dacă dai vina pe mine, tu mă ții în trecut acolo. De ce n-ai făcut? De ce bla bla? Boss, dacă puteam face, hai să vorbim despre... Da, nu, asta e o chestie foarte mișto. Îmi place explicația ta pentru că pe mulți am auzit, știi, pe la vârsta la care suntem noi, 30-35 de ani, față de dumneavoastră. 43. Sper că te-ai simțit bătrân, da? Așa. Da. Noi la vârsta asta, majoritatea tindem să dăm vina pe părinți. Că ăia nu au făcut nu știu ce. Și eu le explic tuturor, băi, nu poți să le zici, știi, că el acolo suferă în deep down-ului și le explic o chestie asemănătoare. Băi, ei au făcut tot ce au putut mai bine, atât au avut. Că resurse financiare, că resurse psihice, că resurse de empatie, de dragoste, de orice. N-ai de unde să știi, adică nu că n-ai de unde să știi, încerci să fii conștient de tot pachetul lor, de traumele lor care le aveau, că problemele financiare și așa mai departe. Nu că aia n-au făcut. Zic, gata, hai, lasă-o așa, zic, nu mai da vina pe ei, că nu e, că e, da, ei te-au crescut și ăsta, dar mai mult n-au putut, n-au știut, adică nu cred că există vreun părinte vreodată să stea să uite la copil și să zică, bă, dacă îl pun să stea jos, îi fac un rău, dar dacă îl las în picioare, poate să trăiască mai bine. Nu, eu aleg să-i fac răul. Nu? Dar se adaugă un element de cauzalitate, adică de intenție, care n-are de ce, că aia toată lumea acolo o bate, știi, intenționat ai făcut, de-aia ai vrut, că bla bla bla, că puteai, că... Bla. Nu puteam. Aia zic, dacă scoți elementul ăla de așa și efectiv s-a întâmplat și poți să o pui pe ce vrei tu, doar că e în trecut și așa mai departe și o lăsăm acolo și te uiți la tot șirul de cauzalități, cum ai zis și tu, nu mai îți vine să dai vină, înțelegi? Deci nu e, și dacă dai asta ești mult mai tolerant și dacă vrei să pedepsești sau vrei să te ferești, dar nu trebuie să mai insiști acolo să dai vina și asta e foarte nasol, adică
Dacă te uiți în viitor, la mine acum orice s-ar întâmpla, imediat mă uit în viitor, normal îmi notez la suprafață, nu mă duc la psiholog sau la coach sau eu știu ce să sap foarte adânc în introspecție. După 40 de ani m-am cam renunțat la să mai sap eu acolo, că ce insight-uri scoți nu merită timpul stat în trecut nici cum. Adică mai bine fac alte 1000 de chestii mult mai faine, am luat numai la suprafață, oricum nu se repetă circumstanțele, nu se repetă oamenii, deci ce facem acolo e efectiv o nebunie să stai foarte mult în trecut. Și asta zic, nu dau vina pe mine de nimic și atunci foarte multă lume când am mai stat de vorbă și aruncă toate, stai puțin că nu eram de vină, e ok, deci tu ești altă persoană acum și mă concentrez adică sunt responsabil de viața mea acum și cu tot ce s-a întâmplat, dar sunt pe responsabilitate, sunt pe viitor, n-am de ce să stau în trecut, deci acolo asta este, zicem, un secret pe care l-am învățat în 40 de ani de fail-uri și așa mai departe, să nu dau vina nici pe mine, nici pe nimeni altcineva, iau exact așa cum sunt și pe băiatul ăla și pe toată lumea cu care am lucrat, așa e omul, eu nu-l criticam, eu îl înțeleg, eu pot să relaționez cu ei, deci nu, doar că în contextul ăsta în care suntem într-o, nu știu, entitate, mai mulți oameni, tu ești un element negativ care ies cu tine la bere, povestim, te ascult așa printre rânduri, dar nu poți să stai, nu poți să ne ofilești pe toți aici, ne închizi. Dacă ești numai tu, e altceva. Deci cam despre asta e vorba. Deci, Cătălin, când avem I Love Failure? Când e conferința? E pe 23-24 octombrie la Opera Națională. Uite acolo. Pe 23-24 octombrie, 1000 de oameni, 40 de speakeri. Vom avea un panel de educație, care cred că o să-ți placă, în care discutăm exact de pedeapsa copiilor și mentalitățile pe care le avem legate de greșeală, în care vom avea 5 oameni care vor vorbi despre chestia asta pe care îl moderez eu, și un panel de inovație în a doua zi, în care discutăm tot pe partea de greșeală, dar în companii de CEO, de corporații cu mii de angajați și perspectiva lor despre greșeală. Cât o să dureze pe zi de dimineață? Venim de la 9, se începe un onboarding, apoi sunt sesiuni de câte 6 speakeri. În prima zi o să avem și I Love Failure Party acolo, dacă ai chef de distracție și socializarea. De exemplu, la evenimentele noastre e destul de interesantă, că lumea conectându-se la poveștile și vulnerabilitatea din sală, sunt foarte deschiși la networking, la socializare, și de-aia networking nostru se pare că de la evenimente e undeva peste alte conferințe în care lumea e puțin mai reticentă să intre într-o discuție cu cineva sau... Deci, în prima zi va fi și party până pe la 12 noaptea, apoi închidem opera și venim a doua zi și mai avem încă o zi până seara la 6. Deci cam așa. Ce e? Joia, vinerea? Luni și marți. Luni și atunci marți. Puteam. Opera e ocupată în restul săptămânii. Da. Faceți alta. La anul vă faceți o operă proprie. Da, nu. Romexpo ceva, vedem. Da. Bine, Cătălin, mulțumesc mult. Dragilor, pe mine mă găsiți în continuare pe site-ul celor de la RQM Cert. Iar pentru astăzi, eu l-am ascultat pe Cătălin într-un alt podcast, mai de pe vremuri, de pe acum vreo 2 ani, și atunci ai făcut niște recomandări de cărți. Ai recomandat The 100 Startup-ul de $100 și ai spus tu tot ce este din seria The Lean Startup. Cărțile sunt giveaway din partea mea, să vă inspir, să vă duceți la conferința lui Cătălin, că avem nevoie de astfel de conferințe. Ce trebuie să faceți? Like, share, subscribe și spuneți într-un coment pe YouTube de ce v-ar fi folositoare cărțile astea sau la ce credeți că v-ar fi folositoare. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru atenție și ne vedem data viitoare.